Salut, sunt Andrei Grigore de la MNC și imediat vom lucra în standul Pivi. Pivi are un stand foarte mare, ca în fiecare an. Suntem întâmpinați de un 6505 plus, exact cum ne place. Și pe lângă produse precum chitarele din compozit pe care vi le-am prezentat și anul trecut, anul acesta trebuie să vă arăt un anumit produs. Și voi alerga direct la el. Este una dintre, din punct de vedere, cele mai mari noutăți ale spectacolului. Dacă va trebui să aveți răbdare cu mine până ce o găsesc. Așa este, modelul AT200, o chitară care se acordează de una singură. Dar nu ca orice altă chitară, spre deosebire de Gibson. Spre deosebire modelul la Gibson Robot, care practic trebuie să alegeți acordajul și cheițele automate reglau chitara. Aceasta rezolvă totul software. Și atenție, nu este MIDI, nu auziți un sunet semplat în momentul în care ea se va acorda de una singură, ci se va folosi de sunetul chitării. Deci înseamnă că dacă schimbați dozele, veți avea în continuare, veți avea sunetul bazat pe chitara pe care aveți cu dozele noi și schimbate. Așa, felul în care funcționează. Dumneavoastră, dacă dați o dată peste toate corzile, și ea este dezacordată, puteți apăsa un buton în timp ce fix după ce ați dat peste toate corzile, astfel încât toate să răsune în momentul în care apăsați butonul și el instant va transforma acordajul în acordaj Mi standard. Acum puteți face foarte multe șmecherii cu acest sistem. Spre exemplu, dacă veți lua un Re în bas pe coarda Mi, doar acea notă, și veți lovi toate corzile și veți apăsa butonul, chitara va fi acordată în drop D, pentru că unde este, va fi acordată în drop D. Dacă, spre exemplu, veți lua doar un Re în bas și veți lovi doar acea notă și veți apăsa butonul, chitara va fi acordată complet cu două tonuri mai jos. Practic, puteți face multe astfel. Inclusiv, puteți cânta pe acordaje foarte joase, folosind un set de 9.42. Veți putea folosi întotdeauna chitara direct. Puteți să folosiți de această măsură doar ca siguranță în cazul în care se acordează chitara în mijlocul unei piese, astfel încât să puteți acorda tot cu rapid, sau în cazul în care aveți de cântat foarte multe piese cu acordaje diferite, caz în care nu trebuie să mergeți cu 3, 4, 5 chitări la dumneavoastră, sau chiar și două pot fi destul de multe. Ok. Sunt foarte sigur că veți auzi de acea chitară și în viitorul foarte apropiat, mai ales că, din câte am înțeles, prețul de vânzare în statul unit ar trebui să fie în jur de $500, deci la noi 500 de euro. Nu pot să bag mâna în foc, nu pot să știu nimic sigur în momentul de față, dar probabil un preț de vânzare în România ar fi peste 2000 de lei, nu știu exact cu cât. Ok, acesta este în mare standul de la Pivi. Aparent nu sunt singurul care filmează standul de la Pivi. Și aici avem accesoriile. Aici avem revolverul. Gata, conectat la o chitară și o pereche de căști. În regulă, aceasta ar fi una dintre cele mai mari noutăți de la standul PV. În mod sigur vor apărea foarte multe demo-uri cu acea chitară pe net și chiar vă recomand să le vizualizați. Este dintre toate soluțiile pentru o chitară care să se acordeze de una singură, probabil cea mai bună dintre soluțiile existente pe piață. Este singura care
nu este bazată pe MIDI și care vă permite să faceți mult mai mult decât să vă scutească de probabil chinul de un minut care va lua mână să vă reglați chitara. Ok, Andrei de la MNC sunt, vă mulțumesc pentru atenție. Numai bine, la revedere!